Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem care e situația în care te afli, ce urmează să se întâmple și care e rezultatul. Să vedem de asemenea provocarea, soluția, dar și surpriza în această situație. Văd faptul că cineva se află într-o perioadă de transformări, da? Văd aici o femeie bucuroasă, o femeie care încearcă să se bucure de ceea ce are și de asemenea văd pe cineva care are parte în momentul de față de un eveniment important, de o petrecere, de o întâlnire importantă. Cineva care dă la spate niște vorbe, dă la spate... Deci văd o femeie care dă la spate niște vorbe, o furtună, niște minciuni, niște lucruri care s-au petrecut aici. Și hai să vedem situația. Soarele avem și Luna, foarte frumos. Se pare că în momentul de față ești într-o conexiune specială cu cineva anume. Pe de o parte ești bucuros, pe de altă parte ești trist, îți dorești ceva, o relație stabilă, dar sunt semne că ceva nu apare la orizont. Dacă ești într-o relație și lucrurile sunt bune, văd că sunteți foarte diferiți și că vă susțineți foarte mult unul pe celălalt. Partea masculină are un rol foarte important în viața părții feminine din această poveste. E ca o echipă aici în care se lucrează. Însă, dacă este vorba despre viața ta, în general vorbind, aici este foarte clar faptul că lucrurile ba funcționează, ba nu funcționează. Ba sunt bune, ba nu sunt bune. Hai să vedem care e provocarea. Păi, provocarea ține de faptul că cineva nu se bucură de viață, cineva nu apreciază ceea ce are. Provocarea ține de perioada sărbătorilor sau de evenimente importante, mai văd aici. Și hai să vedem despre ce e vorba. 3 de cupe. Pentru unii este vorba despre un triunghi amoros. Sau văd aici că încerci să stabilești o întâlnire cu cineva anume. 2 de cupe. Dar văd și o persoană care se află în așteptare. O legătură cu zodia Rac pentru unii dintre voi. Văd o victorie, dar cineva nu vrea să o vadă. Da? Văd o persoană care are de luat o decizie. Simt aici energie duală pentru cei mai mulți dintre voi. Văd o persoană care face drumuri sau care are mereu activități, dar care nu comunică foarte mult. Eu văd aici o încheiere, eu văd bucurie, totuși. Relația poate să funcționeze foarte bine, doar că e cineva care se bagă. Fie un prieten, cineva din familie, pentru alții este un triunghi amoros aici. Hai să vedem provocarea, la ce se referă. Wow. O lipsă de atracție, da? Când e atracție, când nu e atracție. Provocarea ține de niște discuții care tot au loc aici. Văd o legătură cu zodia Berbec, zodia Săgetător. Cineva evită să ia o decizie. Unul dintre voi sau cineva aici, uite, chiar dacă ești o persoană singură, știi de ce încă nu apare cineva sau nu se leagă? Pentru că ai niște idei foarte bine înrădăcinate, sunt idei bune, ai niște principii de viață foarte sănătoase, doar că ți se cere să fii ceva mai maleabil. Da? Aici văd două energii, o persoană foarte hotărâtă, foarte sigură pe ea și o persoană care nu prea știe ce vrea. Și tot sunt discuții. Da? Când ar trebui, da, să se bucure de moment, cel puțin așa spun cărțile. Acum, da? Se dorește o pauză. Soluția chiar ar fi și o pauză în toată povestea asta. Soluția, provocarea. Da, soluția ar fi o pauză. Provocarea ține de o lipsă.
Hai să vedem ce se întâmplă în toată situația asta. Bun, aici văd o realizare, dar care vine la pachet cu o ceartă. Pe de altă parte, văd aici niște probleme care pot fi cu niște rude sau cu niște persoane. Urmează aici niște discuții privind stabilitatea relației. Sau dacă ești o persoană singură, vezi că vei fi ceva mai energic decât de obicei. Nu știu, îți vei dori pasiune, îți vei dori o persoană să-ți fie alături. Hai să vedem. Dacă e vorba de muncă, aici pot apărea niște discuții privind stabilitatea ta la muncă acolo. Da? Uite, puterea, o legătură cu un leu. 7 de spade, 9 de spade. Bun, și monedele. Dragilor, aici cineva vrea niște dovezi palpabile și se reiau niște discuții. Cineva se simte blocat. Cineva se va simți blocat în povestea asta și la un moment dat văd aici că nu va avea ce să facă această persoană sau în situația asta nu prea mai este nimic de spus, da? Ci doar de făcut. Cineva vrea dovezi practice. Hai să vedem. Soluția ține de un sfârșit, soluția ține de un sacrificiu. Cineva trebuie să sacrifice ceva. Ceva trebuie încheiat. Sau dacă lucrurile nu mai funcționează, poate ar fi bine să luați o decizie. Pentru că avem aici asul de spade, avem 3 de monede, cavalerul de bâte. Soluția ar fi ca cineva să acționeze foarte rapid, să nu mai stea pe gânduri. Dacă ai întrebat de cineva anume, atunci persoana asta să știi că și-ar dori aici foarte mult, da, să trăiți momentul împreună și să nu mai aveți astfel de discuții. Uite, pot fi niște conflicte aici legate de bani, deci cam asta ar fi soluția, ca cineva să sacrifice o situație. Dacă ești la un loc de muncă și nu te simți bine sau ești într-un cerc de oameni și nu te simți bine, în general, că poate nu te interesează dragostea, aici soluția este să sacrifici toată povestea asta și să mergi acolo unde te cheamă sufletul. Deci să ieși din povestea asta. Hai să vedem. În final. Văd aici o schimbare foarte mare. O schimbare legată de cariera ta, o schimbare legată de reputația relației. Relația merge spre o direcție mult mai pozitivă, mult mai bună. Dacă știi că se poate, dacă ești o persoană singură, în urma unui drum într-un loc foarte cunoscut, vei putea să cunoști pe cineva. La muncă, din nou, văd o schimbare. Se schimbă șeful sau schimbi tu locul de muncă. Surpriza ține de niște vești pe care le primești, niște vești care vin către tine. Veștile astea sunt pe drum. Hai să vedem despre ce e vorba. Este vorba despre o dovadă pe care cineva ți-o oferă. Mai văd o legătură cu un vărsător. Uite, cineva îți va oferi o dovadă și va abandona ceva anume. Da? Și văd niște vești bune care apar. Niște vești absolut fantastice. Pot însemna o avansare, o schimbare de poziție, iar într-o relație, în situația asta, poate să însemne faptul că cineva abandonează un anumit lucru și îți oferă o dovadă. Dacă ești o persoană singură sau dacă ești într-o relație și lucrurile nu mai funcționează deloc și îți dorești pe altcineva, aici poate să apară această persoană. Într-un loc sfânt, într-un loc îndepărtat. Hai să vedem în continuare. Uite, un drum. Wow, îndrăgostiții, 9 de cupe. Păi aici, uite, mi-apare un drum. O întâlnire, pasiune, un moment frumos petrecut împreună. Aici e posibil ca persoana asta să abandoneze niște chestiuni pe care le are de făcut pentru a se vedea cu tine.
Pe de altă parte, lucrurile pot merge și mai mult de atât, și anume să renunțe, da, la orgoliu, să renunțe la acele lucruri. Dacă ieși și cauți pe cineva, vezi că în urma unui drum, într-o călătorie, într-o vacanță, undeva, să știi că poți să cunoști o persoană. Sau în urma unui drum pe care tu îl faci. Văd aici foarte multă pasiune. Și hai să vedem ce e cu surpriza asta de aici. Surpriza, wow. Surpriza ține de 5 de spade și de moartea, o legătură cu un scorpion. Păi surpriza ține de niște vești pe care le primești privind închiderea unui compromis. Privind închiderea unui compromis, închiderea unei perioade în care cineva și-a urmărit propriul interes. Acum, simt aici că pentru unii veți cunoaște pe cineva foarte curând și atunci când cunoașteți persoana asta, abandonați relația cu acest om. Abandonați situația în care vă aflați. Uite, surpriza e asul de cupe, o veste foarte bună, o veste care va crea foarte mari emoții, care îți va da o mai mare încredere în tine. Este ceva care are legătură cu o victorie. Hai să vedem despre ce e vorba. Despre o mutare, despre o relocare, este vorba despre o situație legată de casă, de familie. Și este o situație care te va face să te simți bucuros, împlinit. Văd foarte mult noroc, o casă scumpă sau un local scump, un loc scump și stabilitate. Deci, dragilor, aici e ca și cum toate vin deodată. Nici nu v-ați fi așteptat la așa ceva. Nici nu v-ați fi așteptat. Doar că este o situație în care va fi nevoie să colaborezi foarte mult. Dacă e să cunoști o nouă persoană, veți avea o relație de prietenie foarte bună, veți coopera foarte bine, vă veți descurca în diferite situații ale vieții, deci îmi place foarte mult acest lucru. Doar că e cineva aici care se uită cu invidie. Atenție, deci e cineva care e lăsat deoparte. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, să te abonezi canalului. Dacă ai făcut-o deja, îți mulțumesc pe această cale. Bine ai venit în familia aceasta și, de asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.